Astăzi ne-am trezit cam greu. Ultima zi în care stăm și în Craiova. Și, sincer, parcă nu dorm niciunde altundeva cum dorm acasă. Deci azi chiar mi-am răspuns la această întrebare, pentru că mi-am pus prima alarmă la 8:30 și am zis mai dorm jumătate de oră și următoarea alarmă am pus pe la 9 și puțin și nu am mai auzit nicio alarmă și m-am trezit la 10. Bă, dar am dormit cred că de la 1, adică 9 ore, ceea ce e enorm. Și cam așa e când dormi în locul copilăriei tale. Nu se compară cu niciun pat de lux sau o saltea de 10 de milioane. Puii mei, nu contează. Trebuie să te simți tu mulțumit sufletește. Ia uite cum mi-a ridicat și căciula asta. Eu am fost Șerban, aceasta a fost ziua 149. Eu m-am dus și petreceți-vă această vacanță de iarnă alături de familie. Am pupat, pa, pa și spor!